Bun găsit! Ador povestea Mariei Isabel, închipuită de Petru Sebastian Pleșa și apărută la editura Floare de Iris. O ador, deși la început am fost reticentă, știind că acțiunea se petrece în perioada Inchiziției, cu cruzimile căreia nici măcar în romane nu vreau să mă întâlnesc. Narațiunea curge frumos și m-am simțit ca într-un carusel, cu coborâșuri terifiante și urcușuri înălțătoare, din nou și din nou. Admir naturalețea cu care autorul a reușit să aducă în atenție probleme de etică în atitudinea conducătorilor față de popor, probleme care par mereu actuale. M-am oprit din citit înainte să termin cartea. Am simțit nevoia să păstrez energia unui anumit moment, înălțătoare, frumoasă, pură. Mi-au trebuit cam 2 săptămâni să mă pot reapuca de citit, cu o ușoară teamă că feria se va destrăma. Dar nu. Cartea a meritat citită până la ultimul cuvânt. Mulțumesc! Salut și bine te regăsesc! Astă seară am plăcerea de a-ți prezenta o carte care pe mine m-a captivat încă de la început și m-a ținut prisă în poveste până la final. Este vorba de Maria Isabel, scrisă de Petru Sebastian Pleșa. Acțiunea se petrece în anul 1647 în Spania, pe vremea Inchiziției, iar personajul principal este chiar marele inchizitor al Spaniei, Miguel Hernández de Aragon. Autorul reușește să te pună în pielea personajelor și să te facă să simți efectiv cum se desfășura viața oamenilor în perioada respectivă. Dar cartea are un substrat mai adânc de atât, pentru că reușește să surprindă un spectru larg al sufletului omenesc, de la cele mai atroce acțiuni pe care o persoană poate să le facă împotriva semenilor săi, cum este tortura, până la cele mai elevate stări pe care un om le poate atinge, de care de ce mai multe ori poate că nu suntem conștienți sau poate că nu credem că am putea să le atingem vreodată. Și aici aș aminti doar rugăciunea și meditația. Dar te las pe tine să trăiești povestea Marelui Inchizitor și să descoperi mesajele din spatele poveștii autorului. Ce pot să-ți promit este că de îndată ce vei intra în poveste, îți va fi imposibil să mai lași cartea din mână. Lectură plăcută și să ne revedem cu bine! Salut! Cine ești tu? Cine crezi că ești tu? Oare cine crezi că ești corespunde cu cine ești de fapt? Ai fi cine crezi că ești dacă trăiai pe vremea Inchiziției? Ai fi fost victimă? Ai fi fost călău? Ai fi fost un spectator pasiv? Te-ai fi bucurat de spectacol sau ai fi participat activ? Ai fi renunțat la tine însuți ca să devii altcineva doar pentru că așa trebuie? Cartea Mariei Isabel este o carte intensă, o carte care te îndeamnă la introspecție. Cartea Mariei Isabel este o carte a extremelor umane, o carte care ne face să ne amintim de vremuri care de fapt nu au pus niciodată, fiind mereu prezente printre noi sub o formă sau alta. Este asemenea florii de lotus, cea mai minunată floare din lume, care se naște din cel mai adânc noroi. Aceasta este potențialitatea noastră ca oameni, ca civilizație. Este un roman plin de învățături și puncte de vedere diferite care ne dau de gândit, dar poate fi un roman fantastic sau un roman istoric, asta depinde de fiecare cititor. În carte asistăm la bătălia dintre lumea care este și lumea care ar fi trebuit să fie, cea din urmă pierzând bătălia definitiv. Cartea mea, Maria Isabel, ne atrage atenția la intransigența cu care am tratat pe cei diferiți în trecut, pe cei pe care nu i-am înțeles, dar acest subiect este mai de actualitate ca niciodată. Sunt Pleșa Petru Sebastian, autorul cărții Maria Isabel. Vă doresc o viață minunată și să vă atingeți potențialul cu care ați venit.